gebeurt daar? Wat is er lekker, man? Man, je hebt een smaak daarbij. Kom on. Ja. Je hebt een smaak daarbij. Кому штали? Тай. Это у тебя варезка? Als we opnieuw beginnen. Zo, dat draait niet meer. А что, вари дифференциал. We willen tegelijk draaien. Zo, even een update. Ой, это дефорт даже. Дефорт. Да, дефорт. Да, да, ще не береш, не береш. Я камера сорит. Als we opnieuw beginnen. Zo, dat draait. Я вец варит. А, так вот им кош, я вроде. Я пойму паузу. Zo, even een up. Я тебе вроде динцы, Як ди телес, корпус. опуждаш, ти корпус. да, корпус la nu este, asta e ca este mai să că vezi, ia că aici, aici, aici și aici. Aici au varit, ladna asta. Тобой же ди корпус и варит, cum? Ia uite, bă, uite, varit, ești două varit, vezi? Păi să-mi gândești corpusul, trebuie să-mi vărtesc. După aceea și se vede de corpus. Asta are șliț. Are șliț, tu pe albumul se oprește. Noi de varim asta, că asta varim. Toate parțele și tot așa varim. A, da, dar ne sper că corpusul tot trebuie vărit. Varim și corpul, dar corpul el trebuie... Ascultă, dar cum corpusul și de mine? A, dar e de Cum e, asta cer, care, plecă. A, ce așa? E că el a vărit asta de asta. E ca așa o uite, ca asta a vărit, așa și așa a vărit. Da, E ca așa, așa și așa a vărit, da, da? patru toți, pe parți, patru pe altă. Înseamnă că el nu se poate învârti, el se învârtească tot împreună. Da, Așa e real, da. da. Dar dacă asta se învârtească așa, nu e real. Apu, da, vezi că el a vărit patru toți pe parți și patru pe alta. Все. Ia mă învârtești drota și e. Așa. Abia cum te faci? Dacă asta nu se învârte, nici asta nu se învârtește. Înseamnă că el asta ține diferențialul, ia câte care. Da. Așa, e legat cu așa, da. Asta e real. Înțelegi? Dar dacă se vărește, asta, de asta nu are cum, pentru că... Dar el dincolo nu a vărit, înțelegi? Asta între amândouă părți e vărită. E ca... El pe asta a vărit-o, dar el dincolo nu a vărit-o, pentru că nu putea vări, dar nu trebuie ca aici, 1, 2, 3, 4 toți. Și asta. E ca asta dar vezi că și dincolo trebuie vărit, dincolo el nu a vărit. Apoi el nu a vărit, pentru că dacă tu vărești de asta, apoi e legat cu oșilantă. Asta e legat cu asta. E ca corpusul ăsta, e legat cu asta, e drept sau nu e drept? Că uite, tu când învârtești asta, ia, vezi? Asta învârtește cealaltă. Nu învârtește звездочка asta, dar învârtește asta. Ia, da, păjasta. Vezi? Asta și este diferențialul. Da. Все. Înseamnă că asta, dacă o vărești de asta, care? e ca asta, metalul ăsta, gros, trebuie să vărești de asta. Și automat o învârtești pe șeia cu mătru. E ca asta, o vărești de asta. Ia uite, noi nu apucăm dinții, noi apucăm numai de diferențialul, vezi? Ia. Vezi? Uite, ia, n-a păjasă. Uite, nu, i-am s-o blocat, nu cum. Păi buxii dinți la tine. Dar la tine, dacă dinți sunt roși, apoi trebuie vărit tot. Dar dacă nu erau dinții roși, apoi noi vărim numai diferențialul și o luași pe dole. Haideți să vărim așa cum vrei. Давай. Все, я вам догонить как. Înțeles, da? Als we opnieuw beginnen. Zo, dat draait niet meer. Dus nu zeker het allemaal naar achteren tegelijk Ik draaien. klaar, slag hoor. Even een update. Stuur aangesloten. Hai, давай. Cred că așa e bun. Știi Haus. Vezi? Știi Haus. Cum troli. Știi Haus. Da ce știi Haus? Vino cu așa. Știi Haus. Așa? Știi Haus. Consumir.
Îți mai spartin? Achtung. Achtung. Îți mai farmănuș. Nu, dar erau nu știu. Gata, mânci. Achtung, mai trot. Îți mai rezină, da? Резина, да. Так, электроды aici. Nu, pot gre... Îți mai electrod mai... Asta na, zvuk u nas je, po nas. Moći mora po nas prevod. Ej, ti ješ batal Ce fel de bată cum Este mai serios. Dar nimănuș cu două mănuși pe aceeași mână cu... Să nu mă gândea. Iar ați mă ai mân. Da. Fiecare pe asta leapă, duși, ia asta de aici. Și asta de aici. Просто здесь там mai mult, știi? Asta scot. Zvârf. Nu știu zvukul, dar să spun ceva de bun. Ei, Îți mă Achtung. Da. Electrode. Electrodes. Cum? Asta. Nu priză. Dacă nu să-ți doi, tu pune rождение să te răsibă. Da. Так с него порнез, да? Давай. Дай 200 de peso. $212. Bun? Nu, întâi numai așa vărești. Da. Хорошо, чего? Си. Десява, да? Da. Păi, Dесява pentru internet sau nu? Cum? Fă o fotosesie așa. Băi, nu să încerc... Sara. Cum mă trebuie? Eu știu ce vrei. Da. Eu știu unde să transmit televizorul. Я, конечно, трансмиливаться. Россия для хорошей жизни. E și... Cum ați uitat pe internet sau nu? Da, mă. Eu nu chiar azi. Azi nu, măcar mâine, măcar pe mâine, că n-am mă uit la asta. Nu mă uit la rolișele astea, da? Nu te uiți la rolișele mele? Nu l-am văzut niciodată, nu știu, tu nu ești prieten cu mine. Cum ai nu? Tu ești numai cu mătră. De dată te culiești în Druzeavă. Da? Da. Ești abonatul meu. Da. Așa că trebuie să mergem la răspuns. Și nu se vor. Am puteți cam 2 roți. Ia? Ia să te așa. Așa e bun. Așa e tot așa de așa. Așa mă ghișă. Atât de așa. Sus. Uite așa, nu? Așa. Așa. Sus. Așa tot de așa. Aici. Da? Сейчас киштеш лаку, видишь? Смедал? Tot explodem? Păi bun. Да, смедал. Bun, măi. Так, и ты с тобой ничего. Mai de.
Ще не дамо минус меру. Това по-долу. Да. Nu. Къде се трябва да се крата? Крутата, като сниме аз, като е едно пещица. Крутата пък. Къде се трябваше и крат. Все, да? Я порнезем. Discutando, como era? Да, а что? На проходку? На. Нема?